Deși la un moment dat părea rezolvată problema legată de tratamentul cu Eutirox, criza continuă, iar medicamentul continuă să lipsească din România. Situația este complicată în toată țara, medicamentul se găsește greu, iar farmaciștilor nu le rămâne decât să deschidă liste de așteptare. Eutiroxul este un medicament care în mod normal se găsește în farmacii la prețuri foarte mici, iar până nu demult se elibera fără rețetă. Persoanele care depind de acest tratament au ajuns în această perioadă să bată la ușa fiecarei farmacii, în speranța că norocul le va surâde și își vor putea face rost de Eutirox. Pe rețelele de socializare există chiar și un grup unde se discută acest subiect și oamenii se ajută între ei. Eutiroxul a devenit în perioada pandemiei unul dintre cele mai căutate medicamente de pe piața din România. În momentul de față se estimează că există câteva sute de mii de români care suferă de afecțiuni tiroidiene și a căror viață depinde de acest tratament.